Mulți români cred că islamul este ceva străin, venit din afară, fără nicio legătură cu identitatea românească. Dar hai să privim puțin lucrurile logic, istoric și cu mintea deschisă. Naționalismul, în forma lui sănătoasă, înseamnă iubirea față de țară, față de popor, cultură și tradiție. Islamul, pe de altă parte, nu anulează această iubire, ci o echilibrează. Știai că islamul are o prezență istorică în spațiul românesc de peste 700 de ani? Comunități musulmane au existat în Dobrogea dinainte ca România modernă să fie formată. Pentru musulmani, loialitatea față de țară nu se opune credinței. Profetul Muhammad, pacea fie asupra lui, ne-a învățat să respectăm locul în care trăim, să fim drepți și buni cetățeni, indiferent de religia majoritară. Poți fi musulman și să iubești România. Poți să respecti limba, cultura, istoria, fără să îți compromiți credința. Problema apare când naționalismul devine exclusivist, când se spune că român adevărat înseamnă doar ortodox. Dar oare istoria, logica și realitatea ne susțin această idee? România e un stat democratic, cu libertate religioasă. Diversitatea ei, inclusiv religioasă, e parte din bogăția ei. Islamul nu cere musulmanului să devină străin de poporul lui, ci să fie un exemplu de moralitate, cinste și dreptate. Adevărata identitate națională e mai puternică atunci când include și recunoaște diversitatea, iar islamul face parte din povestea României, chiar dacă mulți nu o știu. Să nu uităm, român nu înseamnă o singură religie, iar credința nu anulează dragostea de patrie. Islamul nu e străin de România, e doar necunoscut, iar necunoscutul trebuie cunoscut, nu respins.